și bine ați revenit la Prof Online cu probleme de matematică. Așa este. Bine revedem, dragilor. Deci pornim treaba, nu mai stăm pe gânduri deloc, avem treburi de făcut lucruri importante și de aceea și pornim. S-a adăugat, s-a lipit de grupul nostru și... David. Până te învăț numele, am să mai insiste un pic, da? Ai Mihaela aici, asistenta mea, nu? Așa? Și lucrurile merg foarte bine la... Bun, astăzi v-am lăsat ca temă să găsiți numerele prime, da, să introducem un pic și pe David în discuții. David, știi că ne împărțim pe 7, când ne împărțim la 2, cât face? Ia să vedem. La 2 merge de 3 ori. Așa. 6, și restul 1. Și atunci înseamnă că 7-le acesta se scrie ca fiind 2 ori 3 plus 1, nu? Da. Este proba. Proba pe care o facem pentru a spune că am făcut o treabă bună. Deci, de împărțitul egal cu împărțitorul ori cuptul plus restul. Asta e. Deci de împărțitul egal cu împărțitorul ori cuptul plus restul. Deci, asta e teorema împărțirii cu rest. Da? Deci teorema, toată lumea lucrează. Da, nu se la povești aici. Da, toată lumea lucrează. Cei ce îmi scriu pe tablă, toată lumea lucrează, da? Teorema împărțirii cu rest. Da? Teorema împărțirii cu rest. Când ne-a dat, am obținut rest. Deci, să zicem aici... divizibilitate apoi metode de rezolvare a problemelor da? Divizibilitate, metode de rezolvare a problemelor. Ei, asta este povestea, teorema despre rest. David, ce ai putea să spui despre restul împărțirii? Restul este o parte care mai rămâne. Care mai rămâne, corect. Dar în raport cu împărțitorul, cum este restul? Mai mare, mai mic? Mai mic. Neapărat. Hotărât, da? Da. Nici nu se pune vreodată problema să fie mai mare, că dacă ar fi mai mare, ar mai merge încă o dată. Da. Deci să spunem și noi că restul, punctăm acest lucru, restul, hai să zic așa, restul e strict mai mic decât împărțitorul. Lucru foarte, foarte important de reținut. Da? Restul e strict mai mic decât împărțitorul. Poate să fie egal, dar ea. Restul poate să... De ce nu? Pentru că atunci s-ar mai împărți o dată. Și deci ar mai merge cu încă o unitate în plus la împărțitor. La da. Cât? La cât ar fi? Cu ceva în plus. Cu o unitate în plus. Ar mări. Deci nici măcar egal, ci strict mai mic. Bine. Dar dacă fac următoarea împărțire, David, uite, să zicem pe 16, împărțit la 4. 4. Îmi dă 4. Și acum, cum aș scrie teorema împărțirii cu rest? Ar fi așa, pe 16, pe să-mi spui tu, scrii și vorbești. Scrii și vorbești. Eu nu mai știu să scriu de acum, te las pe tine. În timp ce vorbești, scrii, vorbești și eu scriu. 16 egal 4 ori 4. Perfect. 4 ori 4. Plus restul cât este? 0. 0, sigur că da. Da. Deci restul este 0 în condițiile astea. O astfel de situație fericită, când restul e 0, îmi place foarte tare. Și am să spun că în cazul în care restul e 0, împărțirea s-a făcut exact, nu? Da. Ei, împărțitorul acesta, care conduce la o împărțire exactă, care ajunge să fie atât de fericit să conducă la o împărțire exactă, se numește divizor. Adică îl divide perfect, fără rest. Da? Deci, hai să spunem și noi, 4 ăsta,
dacă ați nu fost să facă o confuzie cu 4 câtul de aici, am să iau un alt exemplu, să spunem 16 împărțit la 8, cât face? Face 2. 2, exact. Și atunci înseamnă că 16 ăsta? 8 ori 2. 8 ori 2, corect. 8 ori 2 și plus restul tot 0, da? Și o să spunem că în condițiile acestea, împărțitorul acesta, care a asigurat împărțirea exactă, care a condus la împărțirea exactă, fără rest, poartă numele de divizor. Deci 8 este un divizor al lui 8, da? Al lui 16. Deci este un divizor al lui 16. Este un divizor. Dar dacă fac 16 împărțit, oare cât face 16 împărțit la 2? 8. 8. Deci deodată dai răspunsul, da? Deci 8. Din nou 16 e egal cu 2 ori 8, da? Ce este 2 pentru 16? Divizor. Tot divizor. De fapt, când împărțirea se face exact, atât împărțitorul cât și câtul constituie, pot fi priviți ca divizori. Da? Deci să remarcăm acesta. Când împărțirea s-a făcut exact, script. A, scris chestia asta. Când împărțirea s-a făcut observație. Exact. Observație. Da, observație, da. Când împărțirea s-a făcut exact, adică fără rest, restul este 0, atât împărțitorul cât și câtul, da, atât împărțitorul cât, împărțitorul și câtul, ca să, împărțitorul și câtul, sunt divizori ai acelui număr. Da? Sunt divizori ai acelui număr. O să vă arăt acum o chestiune prin care facem descompunerea și găsim toți divizorii. Da? Iată cum fac asta. Deci luăm pe 16 bunoare ăsta. Și voi încerca să-i găsesc toți divizorii lui. Mai întâi, prin 2 se bate, exact, da? Da. Și ne facem, ne închipuim în mintea noastră că facem împărțirea lui 16 la 2. 16 împărțit la 2, cât face? 8. Punem 8 de desubt. Da? Acum, 8, la rândul lui se împarte la 2, iarăși. Ia să spunem, 2 în dreptul său. Și 8 împărțit la 2? 4. Și 4 se împarte de aia la 2 din nou. Și 4 face împărțit la 2? 2. 2. Și 2 se împarte la 2 din nou? Da. Și face 1. 2 împărțit la 2? 1. Când ajungem la câtul împărțirii 1, ne oprim. Și atunci spunem că 16 este egal cu 2 ori 2 ori 2 ori 2. Adică toate numerele care le-am găsit aici, da? Mulțim. 2 ori 2 ori 2 ori 2. Este adevărat că faci așa? Da. 2 ori 2 ori 2 ori 2, într-adevăr fac 16. Dar fiindcă mi-e incomod să scriu așa 2 ori 2 ori 2 ori 2, am să scriu într-o formă foarte interesantă. 2 la puterea a 4. Deci, ca să nu scriu 2 ori 2 ori 2 de 4 ori, scriu simplu 2 la puterea a 4. Adică ăsta de sus se numește exponent. Da? Și asta se numește bază. Bază. Deci, exponentul ne indică de câte ori înmulțim 2 prin el însuși. Da? Da. Bună, arăt, tu ce înțelegi prin 5 la a treia? 5 ori 3 ori. Adică 5 ori 5 ori 5. Da? Nu 5 ori 3. Nu 5 ori 3. 5 ori 3 ori. Da, de 5 ori 5 ori 5. Da? De 3 ori. Da? 5 ori 5, ori 5. Așa am înțeles? Face 25 ori 5. Cât face 25 ori 5? 25 ori 5. Din 4 ori 25 face 100. Da. Și mai rămâne o dată ori 5. Deci, dar 5 ori 5 fac 25. Uite cum gândesc foarte repede, ca să am ritm la lucru. Deci, 25 ori făcut astea, ori 5 ar însemna. Dar pe 4 de-al de 25 fac 100. 110. Și face? 110.
110. Hai să vedem. Deci pe 5 ăsta să-l surprind ca fiind 4 plus 1. Da? Pe 5 ăsta îl surprind ca fiind 4 plus 1. Și acum aplic în clasa a întâia sau a doua distributivitatea mulțirii față de adunare. Și zic 25 ori 4 plus 25 ori 1. Da? Plus 25 ori 1. Și face cât? Iată să vedem. 25 ori 4 am zis mai devreme face 100. Așa, 100. Plus 25 ori 1, 25. Cât face de aia? 100 plus 25 cât face? 125. Tu cât ai zis? 110. Păi vezi? Foarte ai spus de mai devreme. Întâi gândim cu atenție și până pronunțăm. Da? Deci trebuie să fie, când ai deschis gura și ai spus, trebuie să fii convinsă de lucrul acela pe care ai spus. Doar am insistat. Am insistat și am zis de 4 ori că e 25, face 100. De 4 ori. Și am rămas 125. 100 plus 25, 100? Imediat așa trebuia să faci cu plajul. Da? Cum am arătat aici, desfășurat, în mintea voastră trebuie să fie treaba asta foarte bine pusă la punct. Deci facem 125. Da. Cât face 7 la a treia? Ștefania? 7 la a treia, cum înțelegem? 7 de 3. Așa, adică 7 ori. 7 ori 7. Așa. Și egal mai departe. 7 ori 7. 7 ori 7. 49. 9 și 49. Și 9, 49 ori 7 ar trebui, da? Da. Acum, ori să zicem 49 ori 7, ori dacă suntem șmecheri și ne merge mai bine la calcul, pot să zic așa, 49 pe lângă 10 minus 3. L-am scris pe 7-le ăla. A scris corect, domnul profesor, pe lângă 10 minus 3? Da. Fostul 7 de aici l-am privit ca fiind 10 minus 3. Da, și facem cu varianta mulțirii. Nu, acum mulțim, distributivitatea o aplicăm, da? Deci facem cât aici? 49 ori 10, care este foarte ușor. 490 minus 49 ori 3. Și da? Facem... Și facem mulțirea. Mai scrie, Ștefania. Trebuie, trebuie scris acolo, da? Deci, eu ori mă apuc deoparte să fac chestia asta, ori îmi fac și treaba asta ca să văd și mulțirea cu 10. 49 ori 3 de 147. 147. 3 ori 9, 27. 3 ori 4, 12. Și cu 2, 14, da? 147. Și acum din 490 scădem pe 147. Cine știe? Da, scrieți, voi scrieți. Scrieți. Spuneți domnului profesor, da? Cât ți-a dat? 353. 353, da? Nu cred că 40. Da, și mi-a dat 343. 343. 7 din 10, 3. Da. 4 din 8, 4. Da. Așa, un mic gând. Atenție multă, nu avem voie să greșim. 343. Este cine? 7 la a treia. Da, ați înțeles că... Hai să recapitulăm de până acum ce am făcut. Teorema împărțirii cu rest o știm. Știm că pentru oricare două numere date de împărțit și împărțitor, în mod sigur găsim altă pereche, cât și rest, câtul și restul, încât de împărțitul egal cu împărțitorul ori, ori câtul plus restul, da? Uite, vreau pentru David să-mi găsească pentru numele 347 și ăsta e de împărțitul și împărțitorul 29, să-mi găsește câtul și restul. Lucrăm. Nu deodată. Nu da, deodată. Lucrăm. Adică trebuie să facem împărțirea asta la cealaltă, găsim câtul și restul. Mă conduci. Mă conduci eu, ce tu vorbești, tu eu scriu pe tablă. Dar tu scrii pe caietelul tău da. Și eu scriu pe tablă. 2 în 3 odată. Deci, deci stai să scrii, domn profesor. 347 împărțit la 29, da? La 29, iubitoare, da? Da. La 29. Nu la 2. Nu la 2, la 29, da, zice, da? Bine. Cum mai gândești tu? 2 intră 3 odată. O secundă. Deci cum facem? Câte cifre are împărțitorul? Împărțitorul, împărțitorul. 2. 2 luăm și noi aici, da? La de împărțit. Și? 29 în 34. Privim în totalitate. 29 în 34, nu 2 în 3. Că uneori merge și chestia asta, alteori nu merge. Deci că n-au făcut, zice, mami.
N-au făcut? N-ați făcut la clasă așa? Am făcut cu trei cifre. Cu două cifre, nu. Cu o singură cifră, da? Da. Cu o singură cifră. Dar cu toate ajută eu. Acum, acum învățăm mai acum, toată. Da? Deci, 29 și 34. 29 în 34 merge o singură dată. Da? Și tu ai avut dreptate. Aproape, după un raționament de-al tău, ar fi ca 2 în 3. Merge o dată, da? Da. Zicem 1. Și acum 1 ori 29 fac 29. Și punem sub grupajul de 34. Deci 29. Tragem linie și scădem. Da. Bajul vorbește acum. Acum te descurci. 9 din 14. 9. Eu fac 10 din 9. Așa. Da. Păi spune-ne și nouă cum faci tu. Da. Nu șmecher așa. Da. Păi ne ții. Uite cum ziceam eu șmecheria mea și nu vă spun. Zine și 9, da. Zine și zis-o. 10 minus 9, 1. 4 plus 1, 5. 5. Bravo, David. Da, mă, așa trebuie făcut, mă. Și eu știam pe asta. 2 din 3, 2 din 2, nimic, nu? Da. Bine. Coborăm în cealaltă cifră, 7. Și Daria? 67, 29 într-o dată în 57. O singură dată, nu de două ori. Nu. Pentru că este aproape 30. Da. Și 30 îl dai fac 60. Da, a dat cu 8 și a depășit 58 și a depășit pe 57. Deci așa că foarte bine. Atenție la Daria cum a gândit. Vrem să împrumutăm de la șmecherii de unul la altul, știți, ca să prindem și noi. Deci Daria a zis așa, 29 se apropie de 30. Ca și ar fi 30, în 60 ar merge de două ori. Da? 30 plus 30. Deci nu merge decât o singură dată. Și acum 29. Și 57 plus 29, 28. 28? 8. 8? Dar cum ai făcut deodată așa? Păi... A făcut înainte. Ia să vedem. 17 minus 9... Și din 10-le acela iei pe 2 rămâne 1 și pui lângă 7 și face 8, da? Așa. Și 2 din 2, 2 din 4, 2. 28. Și 19 rest 8. 28. Și atunci 347 va fi scris de noi ca fiind cine? Zi tu, Davide. De împărțit. 29 ori 11, corect. Deci egal cu împărțitorul oricât tu. Corect. Da, da. 29 ori 11. Plus restul care, pe care l-am descoperit, restul 28. Deci pentru perechea asta. Iată pentru perechea asta, de împărțit și împărțitor, am găsit un, în mod clar, prin algoritmul ăsta, prin șmecheria asta pe care știm să o aplicăm, am găsit un unic cât și rest. Deci un cât egal cu cine? 11. Cu 11. Și un rest egal cu 28. Da? Deci în mod unic găsim, nu sunt două variante, deci nu sunt două variante de ale câtului și alte două de ale restului. O singură pereche, da? De numere cât și rest, în cât de împărțit egal cu împărțitorul, ori câtul plus restul. Bun. Ce am învățat foarte tare, foarte clar, atunci când împărțirea se face exact, da. David, noutate, nu pentru tine? Nu. Știi că se numește divizor? Da. Plec și ele, mă. Bă, dar tu știi multe lucruri, nu ne spui. Ai venit așa la întâlnire și stai acolo ca un pisoiaș și zici, lasă că vă surprinde și vă arăte ce multe lucruri știu. Bine, bravo. Deci, divizor, dar nu asta, că 2 ori 2 ori 2 scrie ca 2 la 4. Nu, n-ai știut-o. Asta cum am învățat astăzi, nu? Deci am învățat și cum anume să scrie un număr în felul acesta, ca autorul de putere. E bine, mergem mai departe și aș vrea acum să încercăm să facem o descompunere, așa cum am arătat aici la 16, pentru 30. Deci pe 30 vreau să-l descompun, să-i găsesc divizori așa. Cine vreți să vă ajute, domnul profesor? Nu, suntem la, cu David în discuții până David. Și el își intră în mână. Bine, da? Davide, tu da? Auzi. Hai să zicem, pe 10, David, vreau să, nu 10, 30 parcă înseamnă. Da, așa. 30, să-l descompunem.
Oare prin cât s-ar împărți în mod sigur la prima vedere, așa, de a vedere? La 3. La 3, sigur, nu? Da. Sau la 10. Sau la 10. Dar și la 2. Da. Și la 2, că 30 se împarte la 2, da? Da. Hai să luăm cu 2 întâi. Să vedem dacă se păstrează 3-ul. Tu ai zis 3, ai zis 10, da? Dar încercăm, iată și prin 2. 2 în 30, 15, câtul? 15 la rândui. La 2. La 2 se merge? 15, nu. La cine merge? La 3. La 3. Că tocmai ai spus că 30 se parte la 3. Și la 3 ăla se păstrează la câtul împărțirii. Deci, dacă tu ai sesizat că 30 se împarte la 3, sigur, 3-ul va veni și timpul să se împartă la 3, se va împărți câtul împărțirii la un anumit moment. Da. Deci 15 se împarte prin 3 și face cât? Face 5. 5. Așa. 5 merge prin 5, nu? 5 se împarte la 5 și iată 1. Așa, încă 30 o să spun că este egal. Cine îmi spune? Ștefania, te rog să-mi spui cu cine este. 2 ori 3 ori 5. 2 ori 3 ori 5. Vedeți ce obiectiv am eu? Puteam să scriu pe 30 ca fiind egal cu 2 ori 15, da? Dar eu vreau să scriu pe, ca un produs de numere care să nu mai aibă divizori. Deci asta e obiectivul meu. Deci, Daria, puteam să scriu pe 30 ca 2 ori 15. Dar nu mă încântă să las forma asta. Vreau să scriu pe numărul respectiv la care mă opresc ca un produs de factori, factori se numesc la mulțirii cei doi termeni, da? 2, 3 termeni. Ca un produs de factori care să nu mai aibă la rândul lor divizori. Acești factori care nu mai au divizori, bunoară 15 la are pe 3 ori 5. Nu? Ei, 2, 3 și 5 nu mai au divizori. Fiecare în parte luați, da? Da. Aceste numere se numesc numere, cum se numesc, Daria? Numere? Prime, da? Deci numerele care nu au alți divizori... Scrieți. Da, să scrim asta. Numerele care nu mai au... Alte observații, da? Care nu au alți divizori. Se numesc numere prime. Alți divizori și puneți proprii. Și o să subliniați proprii. Că am să vorbesc, vă spun imediat ce înseamnă. Deci numerele care nu au alți divizori, proprii, se numesc numere prime. Exemple de numere prime. Dă-mi te rog tu, David. Exemple de numere prime. Hai să începem să vedem. Exemple de numere prime. Adică două puncte. Care au ca divizor pe 1 și pe el însuși, David. Deci care nu mai au alt divizor decât pe... Decât la 1 și la el însuși. 2-ul. Am început cu 2-ul, îl vedem aici, nu? Da. 2-ul nu are pe 1 și pe el însuși. Deci 2-ul, apoi cine mai fi? Care, vedeți? 5-ul. Dar și 3-ul. Și 3-ul este bun, e deștept. Și 3-ul. 4 e bun? Nu. 4 are ca divizor pe cine? Pe 2. Pe 2. Se împarte la 2, da? Deci, 2, 3, 5, ai spus bine. Altul? 7. 7. La 6 de ce nu? 6 de ce nu? Se împarte la 3. E 2 ori 3. Se împarte la 3. Sigur că da. Și la 3 și la 2. Da. Deci are divizor. Deci 7. 7, 9. E bun 9? Nu. De ce? Se împarte la 3. Corect? 3, corect. 7, nu. Dar după aceea? 10. 10 e bun oare? De ce? Pentru că se împarte la 5. 2 ori 5. Corect. Da. Apoi? 11. 11, da. 11, da. E număr prim. Îl punem. Apoi? 12, nu. 12, nu. Se împarte la 6. Bun. Și la 2? Și la 2. 13, da. 13, da, e număr prim, corect. Apoi? 14, nu. 15, nu. 16, nu. 17, da.
Foarte bine. Bravo. 17, da? Apoi? 18, nu. 18, nu. 19. 19, punem da. Apoi? 20, nu. Sunt parte la 2. 21, nu. 22. 22? Da. E număr prim? Da. 2, 11. Nu sunt parte la 2, 2, 11. Da. 23. 23. Da. 23 îl punem, 23, apoi? 24, nu. 24, nu. 25, nu. 24, nu. Nu, 25, nu, a zis. 25, nu, așa? 26. 26, nu. 27, nu. Între eu, nu. 29, da. Da, 28, nu, 29, da, foarte bine. 30, nu. 31, da. Da. 32, nu. 33, nu. 34, da. 34, 2 ori 7. A, da. Oh. Sunt parte la 2, Davide, nu merge dacă sunt parte la 2. Uite, uite, Davide, eu șmecherii. Când se împarte un număr la 2? Hai să vedem, eu dau un număr și spune dacă se împarte la 2 sau nu. Da. Uite, uite, 28 se împarte la 2? Da, da. De ce motiv? Pentru că e 12. A, de ce motiv? Pentru că e o împărțire... Exact, exact. Se împărțit la 2 și face 14, da? Dar uite o chestie care ți-o zic. 28 se scrie ca fiind 20 plus 8. Da? Da. 28 e 20 plus 8. Corect. Care mai poate fi scris ca 2 ori 10 plus 2 ori 4. 2 ori 10 plus 2 ori 4. Scriem chestia asta, da? Ei, fiindcă pe 2 îl vedem și în partea asta și în partea asta, este de cum s-ar fi aplicat distributivitatea față de adunare. Uite, David, 2 înmulțit cu 10 plus 4, cât face? 2 înmulțit cu 10 plus 4? 28. Face 28. Dar poate fi văzut ca 2 ori 10 plus 2 ori 4. 2 ori 10 plus 2 ori 4. Și acum, înapoi, având 2 ori 10 plus 2 ori 4, este ușor de scris ca fiind 2 ori 10 plus 4, da? 2 ori 4. 2 ori 14, corect. 2 ori 14. Am un moment de hazdiu așa că mi-a venit în minte și de aceea nu mă pot concentra, de-a trebuit să vă zic. În America am cei doi nepoței. Băiețelul are acum un an și cât o luni, cred. 9 luni. Și fetița 5 ani și 4 luni. Și el vrea să fie în prim plan, când vine mama lor de la serviciu, ei trebuie să amândoi tăbără pe ea și să-i povestească, să-i spună, să le știe în sfârșit. Și acum mama, fiică mea, stătea de vorbă cu fata mai mult. Și el vede că problema se complică și nu îi dă suficient atenție, așa că se duce repede și o trage de păr. Dar o trage de păr pe soră sa, ca urmarea faptului că nu i-a dat lui atenție. Deci nu, nu trage pe mama din păr. Trage pe cea care îi consumă timpul. Nu-i... Deci e superbă chestia. Și bineînțeles, eram chiar în direct așa și l-am certat și eu, l-am certat și mama și pe el și atunci el s-a mai învățit, s-a mai jucat acolo și s-a dus la așa și zice, mai. Nu. Adică, sangați, nu, așa și noi cu nu, știi? La 25, la unde nu-l putem pune, pentru că nu, are divizor. Așa, ne întoarcem mai și vorbim despre faptul că de ce se împarte 28 ăsta, iată că s-a împărțit la 2, pentru că
În descompunere e 20 și 8. Toată problema era ca ăsta să se împartă la 2, că 20 o se împarte la 2. Deci totdeauna un număr, cât ar fi el de lung? 3, 7, important să pun cifra de aici. Dacă pun 0, sau pun 2, sau pun 4, sau pun 6, sau pun 8, totdeauna se împarte la 2. Din ce motiv? Că 370 se împarte și urmează partea unităților, da? Cifra unităților se împarte la 2. E bine, iată o primă observație. Un număr se împarte la 2 totdeauna când ultima cifră este 0, 2, 4, 6 sau 8. Adică par. Da? Par. Să nu zicem și noi chestia asta. Un număr se divide la... Un număr se divide la 8. La 2. La 2 când ultima cifră este 0, 2, 4, 6 sau 8. 0, 2, 6... 0, 2, 4, 6, 8. Par, da? Bun. Deci, la 2 vedem foarte bine. La 3. La 3. Când se împarte un număr la 3, Daria? Un număr se împarte la 3 atunci când suma cifrelor se poate împărți la 3. Se împarte exact la 3. Asta vă lăsați ca o definiție, vă dau mai târziu explicația, că nu îi sunt pregătiți prea... Da? Da. Da. Deci, pe la 6, la 7, acolo o să le dau explicații, dar aici nu pot să le dau, pentru că e o chestie mai finuță. Deci, zicem așa, un număr se împarte la 3, un număr se împarte la 3, când suma cifrelor sale, suma cifrelor sale, ne dă un număr care se împarte exact la 3. Bun, oară, 345. Ia să vedem. 345, dacă se împarte sau nu la 3. Se împarte. Mai să vedem. 3 plus 4. 3 plus 4 plus 5 este 12. 7. Da? 3 plus 4 plus 5, 7 plus 5, 12. Da? 12 se împarte la 3. Deci ăsta se împarte exact la 3. Pentru că. 2 puncte. Și dacă David 3 plus 4 plus 7 plus 3 plus 5, da? Care face 12, se împarte la 3. Hai să vedem dacă nu crede, da. Și Davide, dacă nu crede. Da? Davide, și eu nu Davide, cred. Davide, zi, eu nu vă cred, domn profesor. Să facem asta, da? Corect, nu vă cred. Spun eu. Hai să vedem. 345 împărțit la 3 este egal cu... Ia zi, Davide. Ștefania, o să lăsăm și pe ea. Ștefania. 3 în 3 mediu. O dată. Îl coborăm pe 4, 3 în 4 odată, îl coborăm pe 3, 1, îl coborăm pe 3, 5, 3, 15. 5, 3, 15. Da, așa vedeți, s-a întâmplat, s-a împărțit exact ce bine. Da? Deci la 2 am văzut David când, da? La 3 am văzut acum. La 5. La 4. Și la 4. Și la 4, hai să vedem. Spune-mi. Zici și la 4. Așa. La 4, un număr se împarte la 4 când ultimele două cifre sau... Da, ultimele două cifre ale numărului se împart la 4. Așa. Deci un număr se împarte la 4, zicem. Scrie. Un număr se împarte la 4 când ultimele două cifre ale numărului se împarte exact la 4. David, am explicat ieri asta și pe Prof Online vei vedea lecția încât cu explicația aceea cu tot, da? Deci te oblig acum să te duci pe filmul de ieri. El s-a încărcat astăzi. Toate puse, domnul profesor. Toate, toate? Toate din ieri, toate spuse. M-am uitat eu astăzi la ele, la toate. Oh, super, l-a și pus. L-a pus pe toate. L-am ajutat foarte mult. Mi-a zis așa, Cristi. Că e mai bine? Da. Că dacă îi spunem rezumatul la sfârșit, încântat. Da? Foarte repede, poate. Domnul profesor la București se ocupă de partea asta de pusul. Deci, un număr se împarte exact la 4 când ultimele două cifre ale numărului se împarte exact la 4. Da? Și cu 5. Păi să-i arătăm și lui David. Păi să vă arătăm chestia asta. Păi mai să dăm un exemplu exact, ca număr, da? Exact. Ia uite, David, 700,
32 sunt 4 la 4, ce părere are? Da. 732. Da. Din ce motiv, Ștefania? Pentru că la sfârșit este 32. 32 sunt 4 la 4, da? Și atunci ăsta e motivul foarte clar. Dar tu zi, eu nu cred. David, mă conduci. Da, tu zi, eu nu cred. E Davide, da? Da, da, te rog. Tu mai necredincios. Da, zi, eu nu cred, domnule. 7 în 4 odată. Nu, 4 în 7. 4 în 7 odată. Da. 1 în 4, 4. 1 în 4. Nu, 7. Da. 33. 4 în 33. 3 intră de 8 ori. Da, 8 ori 4, 32. Apropiat de 33, da. 32. Restul este 1. 12, 3. 3. Da, împărțirea se făcut exact. Mai dau un exemplu. 721. Și 1, profesor? 721, da. Ce zici, Dan, sunt parte? A 4? Da. Nu. Din ce motiv? Pentru că e 21. 21 se împarte la 4. Normal. Corect. Dacă aș fi spus aici 24. Se poate. Da? Se poate, da? 24? Păi 24 da, se împarte la 4. Da, 24, 24. Da? E important la ultimele două cifre. Da, da. Bine. Bine. Și la 5? Uneori se poate la 5 când ultima cifră dintr-un număr este ori 0, ori 5. Deci ultima cifră este ori 0, ori 5. Poți da. Dai un exemplu? Te rog. 450 împărțit la 5 sau 4550. Deci 400 ai zis? 450 împărțit la 5. Se împarte la 5 pentru că ultima cifră ai spus tu că este 0. Ia să vedem. 5 în 4 nu merge. 5 în 45 de 9 ori. 9 ori 5, 45. Și 0 0 îl punem, nu? 5 în 0 de 0 ori. Așadar, 90 este răspunsul. Și acum putem să punem și 405. 405. 405 dacă se împarte la 5. Ia să vedem. 5 în 40 merge de? 8 ori. 8 ori. 8 ori 5, 40. Și 5 în 5 odată. Așa. Deci, iată 81 rezultatul corect. Împărțirea s-a făcut exact. Vă rog să studiați, studiem acum dacă un număr pe care îl dau eu este ori nu prim, adică să vedem dacă are divizori, și după modelul ăsta veți completa tema pe care v-am lăsat-o ieri. Adică, noi am mers aici cu numărul acela până într-un loc, nu la divizori. Ne amintim. Până la 29, parcă, nu? Cât am făcut la dinamă? Ia vezi, David, ce-i scris pe care unde până am găsit divizorii? La numele primii. În șiruile al lor. Șiruile alea. La 31. La 31. 31. Și ele sunt suficiente. Eu dau un număr la întâmplare acum. 237. Oare l-am dat așa data trecută? Nu, nu l-am dat 278. 237. David, hai să studiem dacă ăsta are divizori. Mai întâi, la 2 se împarte, David? 3? Nu. Nu, 237. 237. Se împarte la 2? Nu. Nu, pentru că am zis pentru 2 trebuia să fie ultima cifră 0, 2, 4, 6, 8. Da? Nu. Dar la 3? Nu. 2 cu 3, 5 cu 7, 12. Se împarte la 3. Suma cifrelor? Suma cifrelor 2 cu 3, 5 cu 7, 12. Am să modific aici. Nu-i prim. 2, 2. A, hai să vedem. Deci 227. La 3 nu se mai împarte. Nu se mai împarte, pentru că 11. La 5? La 5, nu. Dar la 4 nu-l mai încercăm, că dacă nu e la 2, la 4 nu are nicio șansă. Da. Uitați, vede, 27. La 5, nicio șansă. Nu la 5, când nu este 0 sau 5. La 6. 6 nu supune problema, e 2 și 3 și le-am cercetat mai înainte. La 7 încercăm acum. Că încercăm toate numerele prime de în față. Ia uite tu la succesiunea numerelor prime. Mai devreme când am făcut tabelul acela, știi? Am mers până la 31, nu? Acum am văzut pe
2, pi 3, pi 5, pi 7 ar veni. Hai să vedem dacă se împarte exact la 7. David, te rog să-l conduci. 22 în 7 de... 7 în 22 de 3 ori. De 3 ori. 3 ori 7, 21. 1, 7, 17. 7 în 17. 7 în 17 de 4 ori. De 2 ori. De 4 ori, 47, 28. Da? De 2 ori, corect. 2. Vorbește și scrie, acolo lucrează. Trebuie să fii înaintea mea. Nu te uita ce îți fac eu aici la tablă. Am spus numai cu ochiul pe căițelul tău. Și vorbești în timpul ăsta. 2 și 2, 7, 14. Rest 3. Da? Deci la 45 minute să închidem, da? Restul 3. N-a mers. Deci la 7 cercetat n-a mers. Care ar fi numărul prim după 7? Uitați-vă pe caițelul vostru. Eu te prind caițel. După 7 care e? După 7 care ar urma? 11. Da. Da? Hai să încercăm. 227. Dacă se împarte la 11. 22 în 1. O dată. Deci merge ca de două ori ar veni. Chiar merge de 22 la 11, merge chiar de două ori. Da? 2 ori 11 fac 22. 2 ori 11, 22. David, da? Coborăm pe 7. E, 11 în 7 nu se mai poate. Asta e chiar restul. Da. Deci n-a mers nici la 11. 11. Următorul număr prim aveți. 2, 2, 7, 13. Da? 13, da. David, bine? Da. Ștefania, 13, da? Te rog să începem mai. Da, Ștefania. 13 în 22, odată. Odată. 1 la 13 și lucrează, știi bine cum facem. 9. Da, 9. Îl coborăm pe 7, 13 în 97. Nu. De 7. Hai să zicem. De 7 ori. 7, de ca 1, da, 9, ar merge de 9 ori, dar fiindcă are și pe 3 la sfârșit, ar duce și la încărcătura lui, de 7 ori să încercăm. 7 ori 3, 1, 7 ori 1, 7 și cu 2, 9. Și restă, cât? 6, da? Da, nu e bun. Nu merge nici aici, nu s-a făcut împărțire exact. După 17, după 13 pe cine încercăm? 17. Deci 227. Nu va merge. Împărțit la 17. Că împărțit la 13 n-am mers, nu merge nici la 17. Da, pentru că a fost 13. Deci 1, hai să mergem în Ștefania, deci face 1 ori 17, 17. 7 din 12. Să merg de ca șmecherea cea grăză el. 7 din 10, 13 cu 2, 5. Așa. 5, 5, 5. Așa, mă. Da, 5. Și mi-o vărăm pe 7. Da. 17 în 57. De 3 ori. 3 ori 7, 21. 3 ori 1, 3. Și cu 2. 5, da? Era de așteptat aceeași lesă de-a. Normal. Sigur că da. Că dacă 27, 27, 13 ori 7 și plus 6 și 17 ori 6, 13 plus 6. 19. Dar am ajuns, stop, ce bucurie pentru noi. Am ajuns la un cât, care e mai mic decât împărțitorul. Și ne oprim, doar nu o să mergem la infinit așa. Mergem și din ce în ce ăsta va scădea, dar vor fi numere deja pe care le-am probat. Ați văzut aici când am mers pe 13, eu mers de 17 ori și restul 6, când am zis la 17, restul, câtul este 13 și acum câtul ce face? Câtul scade continuu, 11 eventual. 7, așa, și n-are rost să mai încercăm. Încercăm. Ne oprim, și ne oprim. Asta secret. E secret. Când ne oprim? Deci ne oprim când câtul este mai mic decât împărțitorul. Da? Ziceți, important, foarte, foarte important. Da? Stop aici. Stop. Important. Ne oprim din cercetare. Da? Ne oprim din cercetare. La momentul în care constatăm că virgulă, câtul împărțirii este mai mic decât împărțitorul.
Chitul împărțirii e mai mic decât împărțitul. Asta înseamnă că 227 e un număr? Asta înseamnă că 227 este număr prim. Da? Acum am hotărât. Deci din toată cercetarea asta spunem 227 este prim. Număr prim. Da? 227 este număr prim. Stop. Nu mai avem ce spune. Am tras concluzia, am cercetat cu atenție și am stabilit că este număr prim. El nu are divizor decât pe unul și pe el însuși. Ați înțeles ce înseamnă număr prim? Pe 1 și pe 1? Nu are alt divizor decât pe 1 și pe el însuși, dar toate numerele au pe 1 și pe el însuși, da? Așa se numesc divizori improprii. 1 și el însuși. 279. 1 și 279 sunt divizori de ale improprii, da? Bun. Am discutat chestia asta ca să vă las vouă ca temă, să completați acasă șirul numerelor prime. Șirul numerelor prime, că noi ne-am oprit la 31. Tu cercetezi până la 227. E mai mic un pic, nu? Decât ți l-am dat. 271. Deci este un număr mai mic. Dar sunt, avem de cercetat. Fără mama. Normal că fără mama. Fără mama. Da? Fără mama. 4-7, ne oprim, domnule. Da, ne oprim și pornim.